rugăciune. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Rugăciunile Sfântului Mare Mucenic Efrem cel Nou, Doamne Iisus Hristos, Dumnezeu nostru, ne iubește și ne mântuiește pe noi. Amin.